Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi rămânem în sfera telefoanelor ieftine, mai precis telefoane sub 1000 de lei și vom vorbi despre Redmi 9. În orice caz, este un telefon ieftin, este un telefon entry level de la Xiaomi și da, știu că tot am vorbit despre Xiaomi în ultima vreme, însă ei vin foarte tare pe piață. Parcă ai putea spune că supra-saturează piața cu modele de telefoane, exact cum fac și Samsung, însă acelea sunt ceva mai scumpe decât acestea și evident experiența software se compară la anumite aspecte și nu se compară la alte aspecte, însă hai să vorbim despre telefonul acesta și să vedem cum îl punem în raport cu celelalte modele, culmea tot de la Xiaomi și bineînțeles ceea ce mai există pe piață în acest segment de preț. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor, așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate cine știe, o să fim colegi, mă rog, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia. Înainte de a merge mai departe, hai să vedem ce găsim și în pachet. Un încărcător încet de 10W, deși telefonul suportă 18W fast charge. Așadar, dacă vrei să-ți încarci telefonul mai rapid, va trebui să folosești un alt încărcător third party sau un alt încărcător de la Xiaomi, în cazul în care vrei să mergi pe același brand. Cablu de date USB tip C, husa fumurie, iar aici am observat un mic detaliu. Toate husele pe care eu le-am văzut la seria Redmi au această mică limbuță, această protecție pentru portul USB. De ce nu toate au acest lucru? Pentru că și voi știți că se adună mereu praf acolo, trebuie să stai cu o scobitoare, cu lemn, să ai grijă să cureți, pentru că nu mai intră mufa cum trebuie și nu mai face contact. Și în final avem și telefonul care arată foarte bine, are o textură interesantă, este făcut din plastic și nu este un magnet de amprente. Chiar dacă este din plastic, pot să țin telefonul, pot să-mi pun mâinile pe el cât vreau pentru că nu se văd amprentele. Și pe lângă acest lucru are și o textură foarte interesantă, se simte bine la mână. Telefonul este mare, poate chiar prea mare pentru un telefon entry level, însă având în vedere cum funcționează piața și cum a evoluat piața, să dai 800 de lei pe un telefon și să ai un ecran pe care poți să vezi filme în tren, în metrou, în tramvai, pe drum și așa mai departe. Nu este un ecran foarte precis, însă hai să vedem și ce alte caracteristici mai are acest telefon. Pentru început, vine din fabrică cu folie de plastic, ceea ce este destul de drăguț. Am observat asta la foarte multe telefoane în ultima vreme. Ai o protecție de bază. Avem notch în formă de U, pe spate avem plastic și nu este telefonul obișnuit care are ramă de plastic și spatele de plastic și se întâlnesc toate componentele undeva la mijloc. Este pur și simplu un unibody, cum am mai văzut la alte telefoane. Designul mi se pare destul de interesant, nu-ți dă senzația de telefon ieftin, în schimb se simte foarte bine la mână și faptul că are această textură îți conferă o oarecare aderență în plus. De obicei, telefoanele ieftine nu au atât de multe detalii, atât de multe elemente de design, însă felul în care sunt aranjate elementele la baza telefonului, plus faptul că este destul de plat, îi conferă un look ceva mai diferit față de telefoanele cu care am fost noi obișnuiți în acest segment de preț. Deasupra, telefonul este rotund, ca orice alt dispozitiv recent. Avem un microfon secundar și un blaster infraroșu. Pe partea din spate avem 4 camere, însă nu este un modul care să le conțină pe toate. Mai avem una micuță aici pentru macro. Cam asta este tot ceea ce primim în ceea ce privește designul telefonului. Mie personal îmi place, mai ales pentru că este ieftin. De obicei telefoanele ieftine nu arată atât de bine, dar cele de la Xiaomi, cele pe care am pus mâna în ultima perioadă, sunt mai mult decât drăguțe, să spunem așa, sunt chiar interesante. Sincer să fiu, telefonul acesta nici măcar nu mi-e frică să-l scap pe jos, pentru că este plastic, în cel mai rău caz o să aibă aici o mică zgârietură sau o zgârietură mai adâncă și cu asta basta. Husa cu care vine în pachet, de asemenea, este și ea foarte strânsă pe telefon, iar aici la colțuri este puțin ridicată și în cazul în care îl pui așa cu fața în jos pe masă,
nici o treabă, pentru că ecranul nu atinge suprafața pe care tu îl pui. Aici puteți să vedeți mai de aproape acea limbuță care protejează mufa de încărcare. Mie îmi place foarte, foarte mult acest lucru. În ceea ce privește ergonomia telefonului, el se simte foarte bine în mână, dar dacă ești o persoană care are mâini mai mici, îți va fi destul de greu să ajungi în partea de sus a telefonului. De ce? Pentru că avem o diagonală de 6,53 inch. Hai să vorbim puțin și despre display. Nu este un panou cu acuratețe foarte mare, însă are o luminozitate tipică de 400 de nits, cel puțin așa se laudă cei de la Xiaomi. Avem un aspect de 19,5 pe 9 și este protejat cu Gorilla Glass 3. Se sparge mai ușor, dar se zgârie mai greu, spre deosebire de modelele mai noi care se zgârie mai ușor și se sparg mai greu. În ceea ce privește ecranul în sine, chiar dacă nu este extraordinar de precis, culorile sunt vii și am apreciat un lucru. Este un panou destul de calitativ, chiar dacă este un IPS obosit, după cum am spune, pentru că majoritatea telefonelor au AMOLED, Super AMOLED în ultima vreme. Panoul acesta are o densitate de 395 de ppi. Nu este nici foarte mult, nu este nici foarte puțin, dar elementele par foarte, foarte clare, inclusiv acest text mic de la widgetul cu vreme sau textul de la iconițe, plus textul din setări. Chiar am fost curios să văd dacă este sau nu un ecran foarte, foarte bun și a trebuit să testez astfel. M-am dus în setări, Additional Settings, accesibilitate și display size. Iar aici pot pune layout-ul să fie mai mare sau mai mic. Uitați, cam așa. Sunt elementele de pe ecran care sunt scalate altfel. Și le-am pus cât de mic am putut eu. Și textul l-am modificat din setări la display. Display, text size. L-am pus pe small, nu extra small, pentru că deja este aproape imposibil de citit de la o distanță normală la care ar trebui să folosești telefonul și ar trebui să-ți ții ochii foarte, foarte aproape, dar chiar și așa, doar de dragul unei demonstrații, hai să intrăm în browser. Aici avem GSM Arena. În cazul în care sunteți curioși, avem și alte variante de culoare, însă acesta pe care l-am eu este negru. Dar cam așa arată fontul scris destul de mic, cam așa arată în sistem și se vede foarte, foarte bine. Iar experiența video pe care am avut-o, sincer să fiu, nu m-a dezamăgit deloc. Mai ales că avem o rezoluție Full HD, este un standard destul de mediocru în ultima vreme, însă este un Full HD bun. Avem MIUI 11 cu Android 10, suntem la curent cu sistemul de operare și patch-ul de securitate este de pe 1/6/2020. Hai să vorbim acum și despre performanța acestui telefon. V-am spus la începutul videoclipului că varianta pe care o am eu aici este de 4 GB RAM cu 64 de GB spațiu de stocare intern, însă există și varianta mai ieftină, undeva în jurul sumei de 600 de lei, varianta cu 3 GB RAM și 32 de GB spațiu de stocare intern. Însă consider că în cazul actual, felul în care sunt dezvoltate aplicațiile au nevoie de foarte multe resurse și cumva în lumea Android 3 GB RAM este destul de puțin pentru a avea o experiență cât de cât fluidă. Cu 4 GB RAM ne mișcăm destul de rapid, mai ales dacă lăsăm aplicațiile deschise în fundal și să fie încărcate din RAM. Nu am avut probleme cu telefonul, însă după cum puteți observa, în cazul în care deschid proaspăt o aplicație după ce am închis-o, îi ia ceva timp să se deschidă. Nu ar fi ceva deranjant, să-i spunem așa, însă nu este instant. Nu este instant ca pe un telefon flagship sau nu este instant ca pe un telefon care are Snapdragon din seria 600 sau 700. De ce? Pentru că acesta are un MTK destul de slăbuț, primele două nuclee sunt la 2 GHz și este vorba despre un Helio G80 pe 12 nanometri. Nu este un procesor foarte, foarte rău, este un procesor destinat acestui segment de preț și acestei categorii de telefoane și sincer să fiu, inițial când am pus prima oară mâna pe telefonul acesta, nu am observat, deci nici nu mi-a trecut prin cap că are MTK, pentru că se mișcă ceva mai bine. Hai să căutăm Geekbench, pentru că am făcut și acel test sintetic, unde s-a descurcat mediocru. Nu am să vă mint, nu am să spun că este o rachetă de telefon. Hai să vedem, avem aici testele.
îi ia ceva timp să deschidă aplicația. Mergem la History. Ok. 358 de puncte în single core și 1334 de puncte în multicore. Destul de puțin pentru standardul actual, unde telefoanele sunt ceva mai rapide și, evident, seriile 600 și 700 de la Snapdragon sunt mult mai des întâlnite pe telefoanele mid-range. Însă, acesta fiind entry-level spre mid-range, probabil de aceea au optat pentru MTK. Cam asta ar fi de spus despre experiența de utilizare a acestui telefon. Eu personal sunt mulțumit. Nu am ce să comentez, mai ales în acest segment de preț. Nu o să putem să facem gaming de primă clasă pe acest telefon, însă joculețe de tip biluțe, Candy Crush și așa mai departe se vor mișca destul de bine. E bine, acum hai să vorbim puțin și despre camere. Hai să vorbim prima oară despre senzorul principal, care are 13 megapixeli f2.2. Mai departe avem 8 megapixeli, un senzor cu o lentilă ultra-wide și în final avem 5 megapixeli f2.4 macro. Da, avem macro pe un telefon entry-level și 2 megapixeli, tot f2.4 pentru adâncime. În ceea ce privește calitatea foto, mi se pare foarte bună pentru acest telefon. 13 megapixeli sunt mai mult decât suficienți pentru a surprinde diferite momente și, bineînțeles, diferite cadre, însă lumina este un factor decisiv. Pentru simplu fapt că avem o diafragmă f2.2, asta înseamnă că este ceva mai întunecat cadrul decât în cazul în care avem f1.7 sau f1.8. Nu este o diferență de la cer la pământ. Doar lumina va fi una dintre problemele tale. Și pentru că tot vorbeam de lumină, în ceea ce privește fotografia la întuneric, acest telefon nu excelează, însă dacă ai un trepied, poți să-ți dezvolți sau poți să-ți hrănești spiritul creativ. De ce? Pentru că avem controlele acelea manuale, iar acest lucru mă bucură foarte, foarte mult. Telefoane ieftine cu controle manuale, cam asta ar fi de spus despre acest telefon. Per total este o experiență completă, este o experiență mai mult decât decentă, nu excelează evident la niciun capitol, însă ceea ce face destul de bine, face la un nivel satisfăcător pentru majoritatea utilizatorilor, chit că ești basic user sau că ești power user, cumva o să simți ceva încredere în telefonul acesta. Același lucru pe care l-am spus și despre Redmi Note 9 și Redmi Note 9 Pro, inclusiv despre Redmi Note 8 și Redmi Note 8 Pro. Chiar dacă sunt telefoane foarte ieftine, îți dau cumva acea senzație de încredere pe care o poți avea într-un device. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să vă dați cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos, nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și am o întrebare. Dacă ați avea un buget limitat, ați lua sau n-ați lua în considerare acest telefon? De ce? Pentru că mie mi-e foarte ușor să-l recomand majorității persoanelor care nu își permit sau au un buget limitat. Și atunci mie mi se pare factorul decisiv atunci când mă gândesc la un telefon. Băi, îl recomand sau nu îl recomand?